știu că dacă vă apucați să cântați altceva, o să optăți cu bebălul. Da. Suntem la primul spectacol în țară și mă bucur că începe cu Timișoara, toată de vezi la țară. Poate chiar și am întrebat. Ne-am apucat cu colectivitatea de 15 noiembrie, de când a început postul Crăciunului, la români din Germania, Franța, un concert chiar din Rădăță și iată ne astăzi aici, la un public care rezonează cu ceea ce este străbun, părintele noastre săi, pe care le-ați așteptat pe ani de zi și 90 când am făcut primul album, așa de tare a fost impactul, că mi-au spus foarte mulți din cei care le-au ascultat ca fericire. Eu am lansat albumul în început de ce